Azi vorbesc despre lecțiile mele din 2025, când am aflat că mai mult înseamnă de fapt mai puțin. Stați să vedeți ce fel de an am trăit și ce planuri fac pentru 2026. În 2025 am lucrat doar 25-30% din timp cu clienții, iar restul am cam fost în depresie. Nu e clickbait, e realitatea anului în care am recalibrat tot, practic tot ce am construit în 7-8 ani de consultanță. Și am descoperit ceva neașteptat. Chiar și clienții cu care am lucrat mai puțin au avut rezultate bune. Dar campionii au avut 5-600x return on investment. Acesta e bilanțul meu pe 2025 și probabil cel mai important video pe care l-am făcut anul acesta sau poate vreodată. Dacă ar fi să respect matricea din anii trecuți, acum v-aș spune, am lucrat cu X companii, cu Y angajați, cu cifre de afaceri cumulată de Z milioane de euro. Dar anul acesta matricea nu mai contează. Am început decelerarea la sfârșitul lui 2024 și nu pentru că aveam clienți, ci pentru că mi se părea că nu mai avea sens ceea ce făceam. Impactul era verificat, rezultatele erau acolo, dar eu mă trezeam noaptea gândindu-mă la Excel-uri din firma X sau să nu uit să mai spun ceva lui cutare din firma Y. A lucrat cu 5, 6, 7 antreprenori în paralel, fiecare cu echipa lui, cu familia lui, cu energia lui și cu criza lui, nu-i simplu. Eu în centru, consumând din propria energie ca să susțin pe fiecare în parte. Nu am fugit de depresie, am stat în ea, am scris mult, am analizat fiecare proiect de transformare organizațională pe care l-am derulat în acești ani, începând de la context, provocări, soluții implementate, rezultate obținute, dar și lista de limitări. Iar apoi am calculat ceva ce nu mai calculasem vreodată sistematic, și anume ROI-ul real pentru fiecare client. Return on investment din investiția în consultanță. Recunosc, aveam nevoie de validare, dar nu aceea emoțională, pe aceea o aveam de la clienți. Aveam nevoie să simt impactul, validarea numerică și să înțeleg, chiar am impact sau doar îmi place să cred că am. Iar rezultatele pe care le-am obținut în urma calculelor au fost așa. Pe colaborările scurte, 3-6 luni, în cazul companiilor în zona de supraviețuire, am avut un ROI de 5-10%. Modest, dar pozitiv. La cele de servicii, majoritatea clienților mei, ROI-ul a fost de 30% în medie. Solid. Iar la companiile de distribuție sau de servicii la nivel național, ROI-ul a fost de 500-600 de ori. Repet, 500 până la 600 de ori investiția în consultanță pe toată durata colaborării, 1, 2, 3 ani. Am calculat ROI-ul raportând investiția în consultanță la evoluția cifrei de afaceri a întregii companii pe perioada colaborării. Deci, repet, nu profit, cifră de afaceri. Deci sunt cumva conservator în toate calculele astea, trebuie să recunosc. Și atunci mi-am pus întrebarea cea mai dificilă. De ce companiile mari au ROI mult mai mare decât cele mici, deși plătesc programele mai scump? Iar răspunsul este simplu și brutal, e efectul de multiplicare, efectul de levier sau leverage. O decizie strategică la o companie de 5 milioane de euro are impact de 10 ori față de aceeași decizie la o companie de 500.000 de euro. Dar eu investesc aceeași energie, iar impactul e de 10 ori și atunci mi-am dat seama, dacă vreau impact maxim, și vreau, trebuie să lucrez preponderent cu companii cât mai mari. Recunosc, am ajuns la o concluzie ecologică pentru mine, pentru energia mea. Mai mult de 1-2 companii pe an nu pot duce. Și nici nu mai vreau. Nu din lene. E matematică. E protecția propriei mele energii. Și e respectul față de calitatea muncii pe care vreau să o livrez. Dar și pentru energia, pentru restul lucrurilor, pentru mine și familie. Un antreprenor sau o echipă de conducere nu au nevoie doar de expertiză. Au nevoie de prezență susținută, de cineva care înțelege nuanțele, care simte când energia scade, recunoaște pattern-uri, deci modele comportamentale, înainte să devină probleme sau tocmai când ele sunt de fapt problema. La 7 companii devin o resursă, la 2 companii devin practic un catalizator, ceea ce îmi și doresc. Așa că, în 2026, am redus la 2 formate principale consultanța individuală, deci cea în care mă implic direct. Primul program, Strategic Board Advisor, 4 ore pe lună. Sunt membru în board sau advisor pentru board,
Pentru companiile care au deja sisteme funcționale și au nevoie de claritate strategică la vârf, pentru top management. Iar al doilea program este Transformation Partner, versiunea Vision 12 la 100%, 8 ore pe lună minim, implicare profundă și chiar multianuală, pentru companiile care trec prin scalare majoră sau o pivotare strategică. Ambele programe sunt pentru companii de milioane de euro cifră de afaceri. Și nu pentru că sunt elitist, ci, așa cum spuneam mai devreme, acolo simt că am un leverage maxim și pot livra un ROI de 30-600x. Dar nu toată energia mea merge în una-două companii mari. Am structurat și 2 programe de grup pentru 2026. E vorba de Vision 12 Mastermind, grupă de data asta de doar 6 antreprenori, deci 6 business-uri, toate peste 1 milion de euro, 6 industrii diferite, în format fizic, doar în Cluj. Timp de 12 luni, derulăm o întâlnire pe lună, avem teme, indicatori de performanță individual și de grup, livrabile, un manual al participantului cu reguli, instrumente de lucru, materiale video. De ce funcționează sau sunt sigur că va funcționa? Pentru că cei 6 antreprenori din 6 domenii devin board reciproc unii pentru ceilalți și pot să-și facă audit reciproc, advisory reciproc și să pună o presiune sănătoasă din partea unui grup care înțelege ce înseamnă să conduci o afacere de 1, 5, 10 milioane de euro. În anii trecuți aveam mult mai mult și a ieșit puțin haos. Acest program de Mastermind va începe în aprilie 2026. Recrutarea și calificarea începe în ianuarie. Dacă credeți că vă potriviți profilului, book a call să vă prezint detalii. Al doilea program, Premium Leadership în 100 de zile, este online, maxim 15 participanți, de data asta din toată țara. Include ce apreciați cel mai mult, 3 sesiuni one-to-one cu mine, prima pe profilul de leadership măsurat prin chestionare validate, iar celelalte 2 pe temele cele mai relevante pentru fiecare în funcție de etapa în care se află. Dar miezul sunt cele 6 întâlniri de grup bilunar, unde predau o serie de concepte și apoi se întâmplă dezbaterea pe specificul fiecăruia, practic o sesiune de QA extins la 2-3 ore. Startul va fi în martie-aprilie, deci tot în primăvara lui 2026. O să vă las link și aici în descriere, dacă vă interesează. Iar pentru cei cu business-uri mai mici, de 100-500.000 de euro, am păstrat doar 2 locuri pe lună pentru Strategic Clarity. E un pachet de 5 sesiuni de coaching, care poate fi parcurs în ritm propriu, cu focus pe claritate strategică. Găsiți link de asemenea în descriere. Știu că unii dintre voi vă întrebați, ok, Florin, sună bine, dar cum știu dacă e pentru mine? Tocmai de aceea am creat auditul strategic pe vision12.ro. Reclamele rulează în momentul ăsta, imposibil să nu le fi văzut. Auditul are 25 de întrebări despre business-ul tău. Faci click pe varianta corespunzătoare de răspuns, la final se generează automat un raport care va reflecta unul din cele 4 niveluri la care rulează afacerea ta. Supraviețuire, consolidare, scalare sau maturitate, zona de optimizare. Sigur, plus sugestii și zone de atenție pentru primul trimestru din 2026. Pentru unii va fi o lărgire de perspectivă, altora le va aduce focus, unii vor descoperi că au nevoie de un ajutor specializat de mine sau alt consultant, alții vor realiza că pot să se descurce singuri cu acest plan clar din raport. Orice variantă e ok din punctul meu de vedere, atâta timp cât schimbă bine statusul organizației tale. Spuneam mai devreme, dacă după audit simți că ai nevoie de o discuție, toate butoanele de pe vision12.ro merg acum spre Book a Call. Un discovery call gratuit cu mine și de calibrare, 30-60 de minute în care înțeleg nevoile reale și dacă facem click unii cu alții putem lucra. Nu mă ascund, mă interesează companiile stabile de la 1-2 milioane de euro în sus, cu puțin cheag deja construit, pentru că știu că acolo am leverage maxim. Și o ultimă noutate, am decuplat retreat-ul de planificare strategică din programul Vision 12 de obligația colaborării pe un an întreg cu mine. Poți veni cu echipa la un retreat de 2-3 zile, lucrăm planul strategic pentru 2026-2030 și apoi decizi dacă vrei să continui cu mine sau nu. Practic, avem parte amândoi de flexibilitate totală. Pentru mine și pentru tine. E și un mod prin care selectez companiile cu care aleg să lucrez în mod direct mai departe, pe o perioadă mai lungă de timp.
2025 a fost anul recalibrării, anul în care am decontat ce am acumulat în anii de după pandemie. Am acumulat mult. A fost greu, dar îi sunt recunoscător, pentru că m-a forțat să mă opresc și să înțeleg ce nu mai are sens pentru mine. Să reconstruiesc cu intenție și să ies din inerția cu care m-am contaminat poate de la unii din clienții mei. 2026 știu sigur că va fi diferit. Mai puțini clienți, impact mai mare, programe de grup pentru a sprijini comunități mai mult decât doar indivizi. Știu că urmează vremuri interesante, probabil dificile pentru mulți sau pentru toți. De aceea, cred că programele de grup sunt exact ce trebuie acum. Să ne sprijinim reciproc, să învățăm unii de la alții, să ne împingem reciproc spre excelență. Așa că, te invit, pasul 1. Fă auditul strategic gratuit, găsești link în descriere și în comentarii. Pasul 2. Dacă rezonezi cu ce am spus până aici, te invit să book a call și hai să vorbim despre business-ul tău. Și pasul 3. Urmărește-mă în continuare online, revin pe YouTube cu lecții extrase din studiile de caz reale la care am lucrat anul acesta, webinarii pentru programele noi, o serie de live session programate cu clienți și colaboratori. Sigur, nu știu exact cum va arăta 2026, dar știu că vreau să-l construiesc alături de oameni care vor să crească cu intenție. Nu din accident, nu la întâmplare. Ne vedem în comentarii și ne vedem și în 2026. Mulțumesc 2025, la mulți ani 2026, la mulți ani și vouă, să avem un an mai bun. Sunt Florin Șomodi, consultant strategic. Îți doresc mult noroc și mult succes în noul an.